tuturor! Autoritățile au grijă de noi în vremea toridă. În capitală au fost instalate mai multe corturi destinate acordării primului ajutor medical pe timp de caniculă. Mai multe detalii aflăm de la salvatori și beneficiari. Joi, 14 iulie, canicula continuă. Vântul va sufla moderat din sud-vest, iar presiunea atmosferică va fi normală. Se așteaptă cer variabil, iar precipitații nu se prevăd. Cu ce scop a fost instalat acest cort? Ca persoanele să poată beneficia în canicula dată de prim ajutor. În capitală se prognozează indicații termice cuprinse între temperaturi de 31-34 grade Celsius pe timpul zilei și de la 16 la 19 grade pe parcursul nopții. Multe persoane beneficiază de serviciile acordate de voi. Până în prezent sunt persoane care solicită mai mult apă. Au fost cazuri când era nevoie de măsurarea tensiunii și alte acțiuni. De exemplu, ceva pastile să acordăm. Numărul din termometri va urca până la plus 30 de grade, până la 33 de grade Celsius. Parcursul zilei se va coborî până la 15-18 grade în perioada nocturnă. Pe timp de caniculă ați avut vreun caz de tulburări de sănătate? Nu. Eu sunt sănătoasă. În centrul țării ziua se vor înregistra de la 31 până la 34 de grade cu plus, iar noaptea temperatura va scădea până la plus 16, plus 19 grade Celsius. Dumneavoastră ați apelat la serviciile acestui cort, măcar un pahar de apă să beți? Da, am apelat când a fost săptămâna trecută, am apelat. Eu sunt foarte mulțumită de un pas. Sper că a fi spre bine, spre Moldova. Dar sperăm. Ce trebuie să facem pe timp de caniculă pentru a nu fi nevoie să ajungem în acest cort? Trebuie să bem cât mai multă apă, să mâncăm cât mai multe fructe, legume. Asta e, în primul rând, sănătatea omului și să ne păstrăm. În raioanele din sudul țării vom avea maximele diurne de plus 32 de grade, plus 35 grade Celsius și minimum nocturne de la 17 până la 20 de grade. Bem multă apă, ne îmbrăcăm adecvat și evităm expunerea excesivă la soare și căldură. Iar dacă organismul nostru are nevoie de un ajutor în plus, salvatorii sunt la datorie.